De ce există prostia? De ce nu dispare prostia, deși avem mai multă informație ca oricând? De ce oamenii inteligenți ajung să creadă lucruri false sau să repete greșeli evidente? Este prostia o lipsă de inteligență sau un mecanism mai profund care ne afectează pe toți? Hai să descoperim împreună, în 3 capitole, mecanismul prostiei, evoluția în timp și persistența. Capitolul 1. Mecanismul prostiei. Prostia nu apare pentru că oamenii nu pot gândi. Apare pentru că mintea caută, înainte de orice, liniște și siguranță. În fiecare zi, creierul primește prea multă informație. Nu are timp să verifice tot. De aceea, alege variantele care par cele mai simple. Ce spun mulți oameni pare mai sigur decât ce descoperi singur. Așa apare acceptarea automată. Un mecanism important este urmarea grupului. Când majoritatea susține o idee, mintea o ia drept corectă. Nu pentru că este adevărată, ci pentru că a fi de acord reduce riscul de conflict. A ieși din rând înseamnă tensiune. Creierul evită asta. Un alt mecanism este siguranța falsă. Când cineva știe puțin, are impresia că știe suficient. Lipsa informației nu este observată. Apare convingerea fermă, fără verificare. Mai există și refuzul de a accepta contrariul. Când o informație ne deranjează, mintea o respinge. Nu pentru că este greșită, ci pentru că este incomodă. Prin repetare, aceste reacții devin obișnuință. Așa se formează prostia ca proces, nu ca defect. Dacă am înțeles cum funcționează acest mecanism, următorul pas este să vedem cum a evoluat în timp. Capitolul 2. Evoluția în timp. Acest mod de gândire nu este nou. A apărut odată cu primele comunități umane și s-a schimbat odată cu ele. În grupurile mici, supraviețuirea depindea de unitate. A fi de acord cu ceilalți însemna siguranță. A contrazice grupul însemna risc. În timp, acest comportament s-a stabilizat ca regulă nescrisă. Pe măsură ce societățile au crescut, rolurile s-au diferențiat. Apar conducători, tradiții, autoritate. Ce este spus de sus este acceptat mai ușor decât ce este verificat direct. Stabilitatea devine mai importantă decât îndoiala. Odată cu apariția scrisului și a tiparului, informația se răspândește mai larg. Dar mecanismul nu dispare, se adaptează. Oamenii aleg informațiile care confirmă ce cred deja. Ideile comode circulă mai repede decât cele care deranjează. În epoca modernă, viteza schimbă din nou forma. Informația ajunge instant. Verificarea rămâne lentă. Astfel, un mecanism vechi continuă să funcționeze într-un context nou. Dacă am văzut cum a evoluat acest mod de gândire, următorul pas este să înțelegem de ce persistă. Capitolul 3. Persistența. Acest mod de gândire nu dispare, chiar și atunci când condițiile se schimbă. Informația crește, accesul este mai larg. Totuși, rezultatul nu se schimbă proporțional. Un motiv este confortul. O idee deja acceptată oferă stabilitate. A o pune sub semnul întrebării cere efort. Mulți oameni aleg varianta mai ușoară. Un alt motiv este identitatea. Convingerile devin parte din cine suntem. Când sunt contestate, mintea nu analizează, se apără. Mai există și obișnuința. O idee repetată ajunge să pară adevărată. Nu pentru că a fost verificată, ci pentru că este familiară. În mediul actual, acest proces este accelerat. Emoția ajunge înaintea explicației. Corectarea vine prea târziu. De aceea prostia nu este o excepție temporară, este un rezultat previzibil al modului în care oamenii gândesc și aleg. Am văzut cum funcționează, cum a evoluat și de ce persistă. Acum putem trage concluzia finală. Concluzie: prostia nu este o lipsă de inteligență. Este un mod de a evita efortul gândirii. Apare când siguranța pare mai importantă decât adevărul. Am văzut cum funcționează acest mecanism, cum s-a schimbat în timp și de ce continuă să existe. Nu a dispărut odată cu informația.
s-a adaptat la ea. De fiecare dată când renunțăm să verificăm, acest mod de gândire se repetă. Diferența nu o face epoca, o face alegerea de a gândi. Tu ce înțelegi prin prostie? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.